Bine ați venit la o nouă emisiune Catch and Release. În episodul de astăzi filmăm la Tâncăbești, unul dintre cele mai bune lacuri pentru pescuitul de primăvară pe apă rece. În prima parte a emisiunii vom vorbi, ca de obicei, despre alegerea locului, monturi, nade și strategii. Locul pe care l-am ales pentru partida de astăzi este zona cea mai sălbatică și mai frumoasă a Tâncăbeștiului. Este o zonă aflată în coada lacului, o zonă cu apă mică, o zonă foarte picturală pe care o puteți vedea în spatele meu. O zonă înțesată de plauri. Aici există un plaur foarte mare, care se poate vedea în mijlocul apei. Adâncimea apei are în jur de 1,5 m, mergând până la 1,70 m, 1,80 m pe anumite zone, dar pe zone foarte restrânse. Și este zona de bătaie a peștelui, zona unde peștele coboară în aprilie și în mai și are loc depunerea. Este o zonă care ține în permanență foarte, foarte mult pește. Nu e neapărat însă și una dintre zonele consacrate pentru pește mare. Venirea pe acest loc implică un anumit risc. Peștele a iernat în capătul celălalt al lacului. Dacă ați văzut episodul trecut din Catch and Release, am filmat pe acele zone cu apă mare, care sunt zone de iernat. Acum am venit aici să vedem dacă nu cumva peștele a început să migreze către coada lacului și putem să prindem și exemplare mari. Rămâne de văzut dacă o să se întâmple așa. Noi pescuim în marginile acestor plauri pe care îi vedeți în spatele meu și care au suferit peste iarnă un fenomen interesant, și anume faptul că plaurul a rămas pe pământ în momentul în care apa a scăzut. Apa e scăzută peste iarnă pentru diverse lucrări de întreținere și acum, ridicându-se din nou primăvara, bordura plaurului s-a lăsat undeva la 70-80 de centimetri sub apă. Deci trebuie pescuit și plantat cu mare atenție, pentru că e posibil, în loc să plantezi pe fundul apei unde stă peștele, să plantezi practic pe o zonă scufundată de plaur la 60-70 de centimetri și să pescuiești între ape, ceea ce, bineînțeles, ar fi ineficient. Bun, asta este zona pe care pescuim, o zonă foarte picturală, foarte frumoasă, cea mai liniștită de pe lac, cea mai atrăgătoare din punct de vedere vizual, rămâne să vedem dacă și cea mai productivă. Nada pe care o folosim în partida de astăzi este formată în primul rând din boilisuri. Nu o să folosim pasturi, nu o să folosim semințe, ar fi nepractic pe Tâncăbești, dar o să folosim alături de boilisuri și niște pelete mari pe bază de Robin Red, peletele fiind o modalitate foarte economică și foarte eficientă de a dubla cantitatea de nadă la costuri relativ reduse. Tâncăbești e un lac unde ai nevoie de foarte multă nadă și peletele cu dizolvare lentă de minim 20 de mm, mergând până la 30 de mm, pelete de cambulă sau pe bază de Robin Red, sunt, după părerea mea, o soluție foarte bună. Acum, în ceea ce privește boilisurile, boilisurile pe care le dăm sunt, în primul rând, boilisuri de 20, pe lângă ele vom da însă și boilisuri mari de 24 sau 26 de mm, în ideea că ele sunt mai selective și pot să aștepte și peștele mare, adică să nu fie mâncate de pești de 7, 8, 9, 10 kg pe care îi avem în față. Ne interesează să prindem, dacă se poate, pește de peste 10 kg, ideal ar fi de 15 sau mai mult. Nu știm dacă o să reușim asta, ținând cont de momentul în care pescuim și de faptul că peștele mare, după părerea mea, e posibil să nu fie încă în această zonă a lacului, dar asta rămâne de văzut. Vreau să vă spun acum ceva legat de boilisurile propriu-zise. Sunt boilisuri foarte picante, pe bază de chili.
Boilisurile picante sunt boilisuri recomandate în special în sezonul rece, atât la începutul sezonului cât și la sfârșitul lui, și primăvara și toamna. Faptul că sunt picante, datorită unui compus organic care se numește capsaicină și care are rol de stimulator de digestie și în același timp funcționează ca atractant, faptul că sunt picante, deci, este un mare avantaj pentru pescar și picanteriile se pot folosi nu numai în boilisuri, ci și în semințe. Cânepa picantă sau party blendul picant sunt nade clasice pentru apă rece. Boilisurile sunt pe bază de făină de pește. Am spus-o și în alte emisiuni, făina de pește. Boilisurile pe bază de făină de pește sunt eficiente și în sezonul rece, deci n-ar trebui evitate. Asta este combinația dată ca nadă, boilisuri mari de 24-26 de mm și pelete pe bază de rob miret, pe bază de făină de pește aditivate cu rob miret. La cârlig folosim pentru început pop-up-uri de mare atracție. Astea sunt pop-up-uri în două tonuri, cu două culori și două arome. Mă interesează mai ales combinația de culori. Cele două culori, galben și roz, sunt probabil cele mai eficiente pentru început de sezon. Cel puțin din experiența mea pe Tâncăbești, am avut cel mai mare număr de trăsături la ele și un pop-up care le combină e cu atât mai interesant. Montura folosită este Weavy Pool. Nu este o formulă selectivă, e posibil să prindem și pește mic cu ea pentru început. Dacă va fi cazul, vom renunța la ele și vom trece pe monturi de fund cu două bile mari de 24 sau 26 de mm. Rămâne de văzut ce se întâmplă. Vorbim acum câteva cuvinte despre echipamentul pe care îl folosim în partida de astăzi. Este un pescuit tipic în agățătură, pescuim în plaurii pe care îi puteți vedea în spatele meu și pentru asta am nevoie de un ansamblu calibrat pe genul ăsta de situații. Încep cu plumbul, este un plumb clasic pentru asemenea situații, este un plumb de tip gripa, cu o greutate minimă de 140 de grame, dar la alte lansete avem și 220 de grame, un plumb poziționat într-un clips special pentru plumb pierdut, pe care îl puteți vedea aici și care este reglat de așa manieră încât, dacă plumbul se agață, să se piardă. Nu se pierde automat la fiecare trăsătură, nu mă interesează asta, plumbii sunt destul de scumpi și n-are rost să pierd pur și simplu pe fiecare trăsătură, dar în cazul în care peștele agață plumbul într-un obstacol, plumbul se pierde automat, peștele se ridică în masa apei și a scăpat de acolo. În spatele plumbului am un segment de LED core de 50 de livre. LED core-ul îmi oferă o anumită rezistență la abraziune și în același timp îmi culcă linia principală pe fundul apei și în spatele LED core-ului este firul principal, ăsta galben, care este un fir cu o rezistență foarte mare și o grosime de 0,45 mm. Rezistența e de 30 de livre. Din punctul meu de vedere, în pescuitul plantat nu ai nevoie de fire subțiri, ai nevoie de fire cât mai groase, 0,40-0,45. Firele subțiri sunt bune doar pentru aruncările la mare distanță. În pescuitul plantat, dimpotrivă, sunt mai degrabă dăunătoare. Bun, vă trebuie 300-400 de metri de asemenea fir pe mulinetă și atunci aveți nevoie de mulinete cu capacitate foarte mare, cum este mulineta pe care o folosim noi, care este un Big Bait Runner Long Cast, cu plată cu o lansetă foarte puternică. Acțiunea lansetei este medie, nu e neapărat nevoie de lansete cu acțiune rapidă și, în sfârșit, tot acest ansamblu este pus pe un suport foarte important care este ancorat în tălpi, după cum veți vedea. Ancorarea se face pentru situațiile în care peștele smulge lanseta și e posibil să tragă tot ansamblul spre apă. Sunt mulinete cu bait runner și pescuim cu bait runnerul deschis, deși dăm în agățătură, dar frâna bait runnerului este foarte strânsă și atunci peștele poate să ia fir destul de greu. Este un reglaj de finețe la limită, în așa fel încât să nu-mi smulgă lanseta pe suport, oricum suportul e ancorat, dar nici să nu poată să plece vijelios cu firul în cazul unei trăsături. Toate astea ne permit să pescuim în mod eficient și să avem un număr cât mai mare de pești puși pe mare.
partida de astăzi, ca și în multe alte partide, primul lucru pe care vreau să-l aflu este dacă am pește în față. Știu destul de bine Tâncăveștiul, am mai pescuit aici, inclusiv pe aceste locuri. Cu toate astea, chiar dacă vreau să pescuiesc după pește mare, nu încep neapărat cu monturi pentru pește mare, încep cu monturi care se bazează pe atracție, cu monturi foarte agresive, care au meritul de a prinde imediat orice pește. E adevărat că nu sunt neapărat selective, dar, cum spuneam, primul lucru pe care vreau să-l fac este să văd ce am în față și apoi o să mă adaptez în funcție de peștii pe care îi prind. Montura mea preferată pentru această situație și este o montură pe care vă recomand pentru orice lac, este o montură ciudată care se numește Withy Pool. Este invenția unui pescar englez pe care îl cheamă Steve Reynard și este eminamente o montură de pop-up. În anumite situații, unii o folosesc și cu boilisuri scufundătoare, dar ea lucrează cel mai bine cu boilisuri flotante. Principiul monturii este extinderea foarte spectaculoasă a tijei cârligului pe un semicerc, în așa fel încât se obține un efect de rotație care agață peștele indiferent din ce parte vine. Montura în apă stă așa. Da. Imaginați-vă firul întins pe substrat. Și montura are un grad de flexibilitate extrem de mare. Peștele absorbe momeala și invariabil cârligul cade, ajutat și de această greutate, și se prinde în colțul gurii sau în buza de jos. Montura este foarte ușor de legat, deși pare curioasă. Prea puțin pescari la noi o folosesc pentru că este insuficient cunoscută, dar, repet, este o montură extrem de eficientă și nu este o montură care are nevoie de situații speciale. O puteți folosi în pescuitul de zi cu zi. O să explic acum în ce fel se leagă, ce materiale folosesc și ce cârlige. Materialul preferat este un fir textil suplu, nu un fir cu cămașă. Lungimea ideală a monturii este de 17-18 cm. Ăsta este firul. Elementul care dă mișcarea de rotație este segmentul acesta de cauciuc termocontractabil. În momentul de față există și firme care îl produc separat. Ăsta este. Îl puteți face atât din shrink tube cât și din înlocuitor de shrink tube pe care îl cumpărați gata făcut. Cum se leagă? Ne trebuie un cârlig cu tijă relativ curbată. Ăsta este un exemplu foarte bun de cârlig cu tijă curbată. Da? Ăsta este un cârlig cu tijă semi-curbată. Ambele sunt foarte bune. Primul lucru este să legăm un nod pe acest cârlig. Eu prefer să fac un nod care se numește greener. Am făcut o buclă pe fir și bag firul prin buclă de 3 sau 4 ori. În cazul ăsta de 3 ori se strânge bucla, se strânge nodul. Și asta este tot. Lăsăm cam 25-30 de centimetri de fir ca să putem să legăm ce ne interesează. Și pasul următor este să adăugăm înlocuitorul de shrink tube de care vorbeam. E un pic migălos, în sensul că vă trebuie o croșetă foarte subțire. Se pune pe croșetă. Și se trece pe fir. Bun. Și acum partea cea mai delicată este să împingem conectorul acesta, înlocuitorul de shrink tube, să-l împingem pe tija cârligului. Am
pus acest înlocuitor de shrink tube pe tija cârligului. Piesa următoare este un fel de șurub cu un pochet sau un anou destul de mare care se pune pe tijă. Pe această piesă se va prinde pop-up-ul. E foarte important ca ea să culiseze ușor. Da? Am pus piesa și o fixez cu un opritor. O să vedeți imediat opritorul. Am pus și opritorul. Așa arată în momentul de față. Urmează pop-up-ul. Folosim pop-up-uri foarte viu colorate pentru că ne interesează ca montura să funcționeze și pe principiul atracției. E o montură, cum spuneam, pentru începutul partidei, ca să evaluăm situația, sau este o montură pentru situații foarte grele, în care peștele nu trage și trebuie să inventezi ceva ca să prinzi măcar un pește, să-ți faci o idee. Și atunci pop-up-urile viu colorate, cum sunt aceste pop-up-uri în două culori, în două tonuri, sunt excelente pentru efectul lor vizual și pentru atracția pe care o dau datorită dozelor ridicate de aromă. Bun. Pop-up-ul se înșurubează. Este un lucru foarte interesant. Faptul că se înșurubează fixează pop-up-ul excelent. Șurubul îl ține mai bine decât alte metode, așa încât în momentul în care arunci montura, pop-up-ul nu iese de pe șurub și nu-l pierzi. De asemenea, gaura pe care o face șurubul este în același timp astupată de striurile lui și pop-up-ul nu ia apă prin acest loc, deci își păstrează potabilitatea foarte mult timp. El se lipește de montură, după cum vedeți, dar asta nu este o problemă pentru că gradul lui de libertate e dat de culisarea pe tijă. Așa trebuie să arate. Ultimul lucru este ancorarea de sol a monturii de undeva din dreptul cozii înlocuitorilor de shrink tube. Și facem asta punând aici o alică. Cu asta, montura e aproape completă. La capătul celălalt, ea se leagă de vârtej. Nu mai stau să leg asta acum. Am deja o montură gata legată. Puteți vedea aici capătul legat pe vârtej. Asta este montura completă. Cum spuneam, este o montură extrem de eficientă, atât pentru începutul partidei, ca să evaluați ce pește aveți în față, cât și pentru situații foarte, foarte grele în care vreți să cumpărați, ca să zic așa, o trăsătură. Folosiți-o cu încredere, e ușor de făcut și o să vă placă foarte mult eficacitatea. Nada își face efectul și încep să apară și trăsăturile. După cum așteptam, zona ține foarte mult pește, dar deocamdată crapii mari nu par să fi migrat de pe locurile cu apă adâncă din cealaltă parte a lacului, acolo unde și-au petrecut iarna. Crapii pe care îi prindem au în jur de 10 kg, iar printre ei sunt și exemplare de 13-14 kg, cu care ne mulțumim deocamdată.
Atât pentru astăzi. Partea a doua a emisiunii o veți vedea în episodul următor, care va pune un accent special pe subiectul monturilor pentru apă rece. Până atunci, fir întins!